جوان ما شرفانه. Bună dragilor! Bine v-am găsit sau v-am regăsit aici pe canalul meu de YouTube. Dacă este pentru prima dată când mă vedeți, îmi pare bine de cunoștință, eu sunt Rojin, iubesc tot ceea ce înseamnă parfumuri și parfumerie, însă am o slăbiciune, o relație mai aparte, mai apropiată cu tot ceea ce înseamnă parfumurile Middle Eastern sau arabești. Dacă și voi sunteți în aceeași zonă de interes, v-aș mulțumi dacă ați apăsat butonelul de subscribe, implicit clopoțelul, pentru a primi notificare de fiecare dată când eu postez câte un videoclip nou. Treaba aceasta este total gratuită, nu vă costă absolut nimic să vă abonați, să lăsați un like, un comentariu și, de ce nu, să distribuiți videoclipurile mele persoanelor cu adevărat interesate de acest subiect. Și da, se pare că nici n-am început bine și deja mă lasă vocea. Îmi cer scuze, dar au fost câteva zile în care am abuzat de apă rece, înghețată și alte cele. Eu acum când filmez suntem vineri 20 iunie și pentru că suntem la 2 metri de weekend, cum îmi place mie să spun, m-am gândit să vin în fața dumneavoastră cu, aș spune mai degrabă, selecție decât top, deoarece, nu știu, le iubesc, le ador, nu le pot clasa, da? Nu îmi cereți locul 1, 2, 3, deoarece nu pot, pur și simplu nu pot. Și da, vorbesc astăzi despre parfumuri cu și despre nota de cocos. Cocos sau apă de cocos. O să vă explic la fiecare în parte imediat ce și cum. Acest videoclip îl fac datorită sau mulțumită Doinei. Te pup, Doina, te pup, draga mea. Doina este una din veteranele, dacă doriți, grupului meu de Facebook Frec Family. Dacă nu sunteți acolo, veți avea link în bara de descrieri, care zilele trecute a făcut o postare în care, dacă nu mă înșel eu, o să inserez oricum pe undeva pe aici, întreba despre sau cerea recomandări. Deci, din nou, Doina, scuze, dar știi că sunt zăpăcită și aeriană. Ori întreba, ori cerea recomandări cu și despre, în legătură cu parfumurile cu acest acord, da? Cu nota de cocos. Inițial, da? Am crezut că voi face un top 10. În momentul în care am mers către dulapurile cu parfumuri și am început să cotrobăi și să scotocesc, m-am trezit cu nici mai mult, nici mai puțin decât 18, da, 18 parfumuri în care, în opinia mea, după simțurile mele, după percepția mea, acordul de cocos țipă, strigă. Și de ce spun treaba aceasta? Deoarece am descoperit că am și alte parfumuri în care se resimte acordul de cocos, însă nu este starul, da? Nu este rolul principal, nu este centrul acelui parfum, dacă doriți. O să le trec în revistă pe toate, fiind 18, pe cât de repede înainte pot eu, dar pentru fiecare veți avea linkuri în bara de descrieri, zic eu. Cele de pe dubaicollection.ro, dubaicollection.eu și nu în ultimul rând arabianscent.net, unde Roj25 va aduce un discount de 10%, dar eu acum când filmez este vineri, până duminică seară, pe aceste 3 site-uri, nu știu, să nu vorbesc prostii, dar știu sigur că, am luat celălalt telefon ca să verific, știu sigur că pe dubaicollection.ro, da, deci site-ul care livrează strict în România, toate produsele sunt reduse, este un fel de promoție dacă doriți, cu 15%. Și pentru că există deja această promoție pe site, nu puteți cumula cu codul meu, da? Roj25. Bun, să verific dacă promoția este valabilă și pe dubaicollection.eu. Și da, se pare că telefonul meu are două viteze, încet și foarte încet.
De asemenea, ce am zis? Am zis de grupul de Facebook, de link pentru parfumuri, dar veți avea și link pentru contul meu de Insta și contul meu de TikTok. Și da, și pe dubaicollection.eu, adică site-ul care livrează în țările membre UE, dar și în câteva țări care nu aparțin de UE. Din nou, veți avea detaliile în bara de descrieri și pe dubaicollection.eu aveți discount de 15% la absolut toate produsele. Bun, normal ar fi trebuit să vă spun, da, mă mănâncă palma, stângă, iau bani sau dau bani, cum era treaba? Ar fi trebuit să vă spun my scent of the day, însă parfumul zilei mele de astăzi este pe undeva pe aici și, din nou, ordinea este, hai să spunem, de la cel mai către cel mai wow, da? Dar din nou, multe sunt pe același loc, da? Nu le pot clasa. Bun. Și voi începe cu un parfum al casei Lattafa, din care cred că mai am maxim 2 ml și acum am realizat că eu nu mi-am adus bloterele lângă mine. O secundă. Da, deci nu știu ce am azi, vineri, am nevoie de weekend, am nevoie de relaxare, cred că asta este problema. Spuneam că voi începe cu un parfum al casei Lattafa, din care cred că mai am maxim 3 ml și încă sunt așa pe gânduri, nu știu dacă să-l cumpăr din nou sau nu. E drept, până în momentul de față, adică de fapt aceasta este a 3-a sticlă, dacă nu mă înșel, adică l-am tot purtat și l-am parapurtat și da, vorbesc aici despre Caed al Fursan Unlimited sau, da, oricum m-am uitat mai devreme cu blițul telefonului și ceva de genul mai am în sticluță. Nu știu, Caed al Fursan Unlimited pentru mine este, gândiți-vă la ADN-ul lui This Is Her de la Zadig & Voltaire, din care scoateți acordul de castane, scoateți cașmirul acela, da, partea aceea cozy, învăluitoare și adăugați cocos. Nu știu, pur și simplu cam pe acolo mă duce. Este, dacă doriți, un flanker oarecum mai îndepărtat de a lui This Is Her, da? Adică ai acel cocos lactonic, nu este chiar, din nou, ori m-am săturat eu de acest ADN olfactiv, ori nu știu cum să vă spun, nu este chiar cel mai extrem de natural redat acord de cocos, da? Are totuși ceva fin de tot scârțitor, dacă doriți. Dar partea aceea lactonic vanilat cremos, aș spune eu, oarecum încearcă să mascheze și reușește treaba aceea scârțăitoare a acordului de cocos. Nu știu câtă logică a avut ceea ce am zis, dar pur și simplu așa, nu știu, așa vi-l pot descrie în momentul de față. Nu este un parfum rău, oricum în momentul de față este extrem de ieftin din ce am observat pe toate site-urile, adică undeva sub 100 de lei, dar din nou, dacă iubiți This Is Her de la Zadig & Voltaire, nu știu, nu-l comandați blind doar în ideea că eu v-am spus că este precum un flanker, da? Are ceva din acela de neolfactiv, deoarece nu știu cum va reacționa pe pielea dumneavoastră, cum se va comporta, mai bine spus, acordul acela de cocos, da? Dar nu e rău, nu e chiar cel mai rău parfum cu cocos. Mai departe, următorul ADN olfactiv și da, am adus alături de mine atât OG-ul, oricum la toate o să încerc să vă inserez note pe ecran și inclusiv acolo unde este cazul, parfumurile din care se inspiră. Și spun că am adus inclusiv OG-ul deoarece am 2 sticle, da, din acest OG, cu toate că el vine în cantitate de 120 de ml și nu e genul de ADN olfactiv care să fie apă de ploaie. Vorbesc aici despre Coco Vanille de la Mansera. Da, nu știu de ce am simțit eu nevoia să-mi fac backup la acest parfum, dar am și varianta mai ieftină, între ghilimele, de la Maison Alhambra și anume Montaigne, cred că se pronunță Coco, da? Destul de reușit. Adică destul de apropiat este acest parfum, doar că eu nu știu, îl percep, dacă doriți,
Ușor mai muscat față de varianta celor de la Mansera. Da. Ai acordul acela de cocos, un cocos vanilat, oarecum fin de tot cremos, dar nu știu de ce. Adică, cu ocazia asta vă fac și o mică paralelă, un mic versus. În varianta Mansera, cocosul de aici, cocosul din Mansera, nu știu, nu-mi dă direct acel vibe de loțiune de plajă. Nu știu de ce. Pe când cocosul din varianta celor de la Maison Alhambra are un fin de tot subton de loțiune cu factor SPF, da? Dar este vanilat, este dulceag, are izul acela de vacanță dacă doriți. E ceva ce te poate duce cu gândul către zona tropicală, mare, soare și așa mai departe. Dar totodată are o doză destul de mărită de mosc pufos ambrat, da? Moscul acela pufos dulceag pe care îl iubesc eu. Este destul de prezent aici. Dar din nou, dacă iubești genul acesta de profil olfactiv, da? Coco Vanil de la Mansera, varianta celor de la Maison Alhambra, cel puțin din cele pe care le-am testat eu și în baza simțurilor mele și în baza percepției mele, aceasta este varianta cea mai apropiată și, din nou, genul acela de parfum de mega buget, da? Deci nu de buget, de mega buget. Îl poți găsi și sub 100 de lei. Nu știu, adică știu că la un moment dat, nu mai știu pe ce site, știu că la un moment dat, nu mai știu, în fine, știu că la un moment dat era undeva sub 100 de lei. Următorul, v-am mai vorbit despre el, vine tot de la Casa Lattafa și se numește Maillard Natural Intense, da, acel parfum cu nume de șampon în opinia mea, dar din nou, de data aceasta, oh, ce fain e. Aici nu ai cocos, adică nu e ceva care să te ducă cu gândul direct către nuca de cocos, ci mai degrabă e genul acela de acord de apă de cocos, da? Tot parfumul pe durata întregii purtări, nu știu, își menține linia aceasta oarecum acvatică, dacă doriți. Nu pot spune neapărat că e genul acela de cocktail non-alcoolic, ci mai degrabă e ceva ce mă duce cu gândul către o atmosferă de spa, da? Ceva smochină, ceva, o fină adiere de pepene galben, dar, nu știu, toate acestea acompaniate de un pahar imens de apă cu cocos. Foarte, foarte fain, din nou, în opinia mea, foarte lejer, perfect pentru temperaturi de 30 plus, adică nu, chiar dacă vine de la Lattafa nu are absolut nimic arabesc, are din contră izul acela oarecum răcoritor, dacă doriți, da? Îți lasă senzația aceea de relaxare, spa și așa mai departe. Dar, din nou, nu este cu și despre nuca de cocos în sine, ci mai degrabă despre acordul de apă de cocos. Următorul vine tot de la Lattafa și este deja top 5 Lattafa pe viață pentru mine. Cred că sunt la a doua sticlă. Cred. Nu știu sigur dacă este a doua sau a treia, sinceră să fiu. Și vorbesc aici despre Musamam White Intense și da, îl vedeți așa pentru că abia ce l-am desigilat zilele trecute. Da, de data aceasta se schimbă oarecum foaia, la modul că, Doamne Dumnezeule, e genul acela de aromă pur și simplu boss lady. Adică îți dă senzația aceea de femeie cu bani, da, din nou, suna clișeu, că de fapt se subînțelege că miroase scump, dar pur și simplu așa miroase, pentru mine și pentru gusturile mele. Din nou, nu are absolut nimic Middle Eastern. De fapt, niciunul din parfumurile de azi, cred, parcă, dacă e ceva o să specific, dar nu miros a parfumuri arăbești, da? Musamam White Intense e genul acela de parfum, nu știu, miroase sofisticat, dar nu e genul acela de sofisticat care te-ai chinuit, da? Din nou, e genul acela de aromă nativă, dacă are sens, da? E ca și cum, nu știu, exact cum v-am spus, acea boss lady care pur și simplu nu trebuie să facă absolut nimic ca să iasă în evidență. Ca profil olfactiv,
Exact cum v-am mai spus, pentru că acesta am tot vorbit și Para a vorbit de el în mai multe videoclipuri, pentru mine este ca o fuziune, dacă doriți, între ADN-ul lui Gris Charnel de la BDK și ADN-ul lui Versace Crystal Noir. Da? Și tocmai din această cauză, adică nu neapărat din această cauză, resimt aici acea nucă de cocos, dacă doriți, dar o nucă de cocos fiind de tot spicy, da? Are ceva fiind de tot spicy aici. Are și o parte din aceea cremoasă, da? E ceva ce mă duce în zona unui santal cremos. Are și partea aceea florală, da? Ceva flori albe, flori galbene, dar la bază pur și simplu fix acolo mă duce. Este ca și cum ai face layering între Gris Charnel și Versace Crystal Noir, dar mai adaugă și ceva extra, da? Un twist, cum s-ar spune. Dar din nou, nu știu, demn de un parfum semnătură. Adică eu l-am purtat nu neapărat numai în vremea caldă, da? L-am purtat și toamna și iarna și, nu știu, mi se pare că merge în orice anotimp. Următorul, mai am o picăturică din el, însă, ieri am fost până la sediul celor de la Dubai Collection și bineînțeles că mi-am băgat nasul prin mai multe parfumuri și am descoperit o variantă inspirată din același ADN olfactiv, mult mai wow decât ceea ce am eu. Și eu am Kahila Platinum și da, știu că este un parfum marketat ca fiind masculin și vedeți că mai este decât o picăturică aici. Dar varianta aceasta de la Paris Corner m-a pus în cap ieri, da? Deci pur și simplu m-a pus în cap. Am senzația, uite, da, Kahila Platinum este destul de apropiat de Le Beau, dacă zic eu bine, dacă nu oricum vi-l inserez pe undeva pe aici, de la Jean Paul Gaultier. Însă, aici, undeva în fundal, se resimte un fin de tot iz care mă duce cu gândul către zona barbershop, da? Dar, din nou, pe mine nu m-a deranjat. Dacă sunteți doamne sau domnișoare, dar sunteți fixate pe zona parfumurilor feminine, s-ar putea să fie mult prea mult pentru dumneavoastră. Eu, ca iubitoare inclusiv de parfumuri unisex și inclusiv de ADN-uri pur masculine, l-am dat gata. Da? Deci pur și simplu l-am dat gata. Iar, exact cum vă spuneam, varianta aceasta, tot de la Paris Corner, mi se pare că acordul de cocos este mult mai rotund, mult mai frumos redat față de Kahila Platinum. Da? În plus de toate acestea, varianta celor de la, tot cei de la Paris Corner, da? Nu știu, nu resimt subtonul acela fiind de tot de barbershop pe care îl resimt în acest Kahila Platinum. Dar, din nou, nu ai cocos și iz de barbershop. Ai și o parte fiind de tot cremoasă, ceva lemn de santala, spune eu. Dar ai și partea aceea răcoritoare, da? Deci eu pur și simplu l-am purtat și l-am parapurtat vara, în special vara. Următorul parfum, da, știu, nu este în stoc la Dubai Collection, însă cam într-o săptămână sau două urmează să se reîmprospăteze stocurile plus multe noutăți. Așa că fiți cu ochii pe site. Este un parfum de la casa French Avenue și se numește Direct Eclair Effer. Și da, cam atât am băut din el. Dar de data aceasta este acel parfum, în opinia mea, dacă sunteți domni și îl iubiți și îl purtați, treaba dumneavoastră. Însă, în opinia mea, este pur și simplu 100% feminin. Da? Înclină foarte mult către latura feminină. Ce ai în Eclair Effer? Ei bine, ai acel ADN al lui Bianco Latte, însă fără acordul acela foarte deranjant pentru mine, și vorbesc aici despre cumarină, fără partea aceea mai netted, aș putea spune, dar totodată mai aerat, căruia
îi adaugi o nucă de cocos, dar genul acela de iz, hai să spun mai degrabă un fel de cremă de nucă de cocos, da? E genul acela de aromă cremoasă, netedă, nimic sintetic, nimic deranjant, absolut nimic, da? Și nu mi se pare prea mult pentru vară, din contră, dacă iubești și dacă nu te-ai plictisit de ADN-ul lui Bianco Latte și totodată iubești și acordul de cocos, testează-l, că s-ar putea să ai o surpriză foarte plăcută. Următorul parfum vine de la o casă pe care pur și simplu o ador. Deci eu ador. Ador Arabiat Prestige din toți plămânii, ficații, din toți rărunchii mei dacă doriți. Și de ce ador această casă Middle Eastern? Deoarece, nu știu, cel puțin, din ceea ce am eu, din ceea ce am testat până în momentul de față, nu am găsit niciun parfum de la Arabiat Prestige care să necesite acel timp de macerare, maturare, oxidare, îmbătrânire sau ce doriți dumneavoastră. Pur și simplu, în momentul în care l-ai comandat, l-ai deschis, l-ai pulverizat pentru prima dată, îl poți purta liniștit. Este una din acele case Middle Eastern, cum îmi place mie să spun, care își face singură temele, da? Nu vine cu temă la pachet. Nu vine cu un parfum pe care trebuie să-l pulverizezi și să-i dai timp să stea. Și deja m-am întins prea mult și vorbesc aici despre inspirația mea preferată, pentru că da, voi face și clipul acela de tip versus, însă dezvălui de pe acum. Inspirația mea preferată pentru Vanilla Powder și anume Fondue Lava Lash. Știți, de când v-am făcut unboxing și v-am vorbit despre acest parfum, nu prea mă dă pe spate sticla, pentru că mă duce inevitabil cu gândul către Eclair de la Latafa, însă parfumul, nu, pe acesta trebuie să-l pulverizez. Da, deci atomizor presurizat. Un cocos cu un fin de tot, dar atenție, subliniez fin. Un fin de tot subton gurmand, dar genul acela de gurmand lactonic, mai degrabă, dar din nou, foarte, foarte fin. Nu este, o să vedeți următorul, nu este gurmandul acela pur sânge, nu este cocosul acela gurmand pur sânge, da? Are doar un fin de tot subton. Acesta mi se pare total unisex. Adică dacă sunteți domni, dar totodată iubiți acordul de cocos, iubiți vanilia în parfumuri, din nou, testați Fondue Lava Lash, deoarece s-ar putea să aveți o surpriză foarte, foarte plăcută. Are și o adiere fin de tot sărată, ceva ce te poate duce cu gândul către briza mării, dar în același timp, undeva în fundal, are cea mai fină adiere din toate inspirațiile pentru Vanilla Powder de Palo Santo. Da? Chestie care îl face să fie purtabil dacă doriți în orice sezon. Nu știu, pur și simplu îl ador. Are și acordul acela de vanilie, dar din nou nu este acea vanilie pufoasă din lumea parfumeriei de designer. Nu este genul acela de vanilie, dacă doriți, mai degrabă prăfuită, prăfoasă, da? Ceva din zona aceea. Este cremos, dens, dar nu lipicios, da? Cel puțin eu una nu-l percep lipicios, și are subtonul acela, are adierea aceea fin de tot tropicală. Foarte, foarte fain, ca să nu mai iau în calcul partea de performanțe. Dacă vă spusesem că aici avem acel cocos cu un fin de tot subton gurmand, ei bine, următorul este acel cocos gurmand pur sânge. Și vorbesc aici despre Cream of Clouds de la Fragrance World de data aceasta. Iar aici, da, și pe ăsta simt nevoia să-l pulverizez. Aici ai, Doamne Dumnezeule, ai un cocos gurmand, lactonic, cremos, o cremă vanilată, nu, o cremă de cocos
combinată cu ceva înghețată cu vanilie și cu lapte, dar înghețata aceea vine la pachet, dacă doriți, cu tot cu cornet sau cu vafă, da? Are și izul acela de cornet de înghețată, dacă doriți. Este extrem de mâncabil. Pur și simplu e genul acela de parfum mâncabil. Dacă nu sunteți iubitoare ale parfumurilor gurmande sau ale parfumurilor dulci, s-ar putea să vi se pară mult prea mult pentru vreme caldă. Însă, nu știu, uite, acum mă duce cu gândul fix către crema aceea de bomboane Raffaello. Nu știu de ce. Cu toate că mai am aici un parfum care se presupunea că miroase a Raffaello, însă discutăm imediat când ajungem la el. Nu, acesta mă duce cu gândul fix către crema aceea din bomboanele Raffaello. Dar foarte fain, nu știu. Din nou, eu ca purtătoare, iubitoare și de parfumuri dulci sau gurmande, nu mi se pare nimic prea mult. E drept, într-o zi cu 35 de grade, dau un exemplu, nu cred că l-aș purta neapărat. Însă nu mi se pare prea mult pentru seriile de vară sau pentru momentele sau ocaziile în care merg undeva unde există aparate de aer condiționat, da? Foarte frumos. Următorul este genul acela de cocos, de apă de cocos, da? De fapt, întregul parfum este pe linia aceea acvatică, dacă doriți, exact cum vorbeam despre Maillard Natural Intense, doar că de data aceasta vorbim despre un parfum de la Fragrance World și anume Urban Woman Paradise. Da, urmează să fac și clipul de tip Versus pentru că am la Belle Paradise Garden, dacă zic eu bine, am OG-ul, iar în urma acelui Versus, da, eu voi da mai departe, adică voi vinde parfumul original și prefer varianta inspirată. Da. Eu chiar dacă ador casa Jean Paul Gaultier, îmi place mult mai mult ceea ce au făcut cei de la Fragrance World. De ce spun treaba aceasta? Asta vreau să-l pulverizez pe piele. Da, este genul acela de parfum, exact cum v-am spus, de la prima pulverizare până în dry down-ul final, te ține în laguna aceea magică. E ceva ce... Doamne! Ai apa aceea de cocos, nu știu, eu percep aici o apă de cocos cu ceva bucățele, cu bulețe de cocos în acel pahar cu apă, da? Adică, nu știu, cel puțin acum, după ce am mai stat, cu toate că de la prima pulverizare a fost ce trebuie, însă, acum după ceva timp, îmi lasă senzația unui pahar mare cu apă de cocos, dar în care am și câteva cubulețe de cocos, de nucă de cocos. Am acel pahar în fața ochilor, însă, exact cum vă spuneam, este ca și cum îl savurez lângă sau în acea lagună magică. E izul acela acvatic, misterios, dar când spun misterios, nu știu, nu mergeți către zona dark a parfumeriei, nu. Este și vanilat, este și cremos, este și fin pudrat, mi se pare pur și simplu extrem, extrem de feminin și extrem, extrem de bine echilibrat. Foarte frumos. Nu știu, îl ador, pur și simplu îl ador. Următorul parfum este genul acela de ADN olfactiv care poate împărți, de fapt a împărțit, lumea cu ușurință în două tabere. Nu este genul de cocos pentru oricine, este, dacă doriți, oarecum un cocos de nișă și vorbesc aici despre Coconut Lece de la French Avenue. Și da, la el făceam referire când spuneam că mai există aici un parfum despre care lumea vorbește că are ceva din crema bomboanelor Raffaello. Chestie pe care eu o percep în acesta însă. Coconut Lece, Doamne, deci mie îmi place. Mie îmi place enorm. La prima pulverizare a fost un iz nu sintetic. Cred eu, în momentul de față, pentru că acum s-a așezat și îl percep altfel, cred că era vorba de acordul acela de piele întoarsă, habar n-am dacă este listat sau nu,
Dar e ceva aici ce mă duce cu gândul către o piele întoarsă, fină, da? Genul acela, cum se spune, piele de căprioară, da? Dar și benzoină, da? Doar că acum este mult, mult mai domolită. La prima pulverizare, cred că aceste două acorduri au fost oarecum mai ascuțite, dacă doriți. Dar nu este cocosul dumneavoastră tipic, nu este cocosul acela obișnuit. Am văzut la un moment dat prin note că are listat cocos prăjit. Ei bine, nu am mirosit, nu am mâncat cocos prăjit, dar la cum miroase parfumul, da, creierul meu poate face această legătură. Nu știu cum să exprim în cuvinte treaba aceasta, da? Dar pe măsură ce se dezvoltă, are și partea aceea cremos-lactonică, dar totuși nu este aceeași intensitate precum este în Cream of Clouds. Este și acesta, dar își păstrează oarecum, exact cum v-am spus de la bun început, cred că este de fapt descrierea perfectă pentru acest parfum, este cocosul acela de nișă. Nu este foarte important ce chimie face cu pielea fiecăruia dintre noi. Din nou, de ce spun lucrul acesta? Inclusiv acum când s-a așezat, s-a macerat, maturat tot ce doriți dumneavoastră, de exemplu, pe pielea mamei mele nu dă bine deloc. Dar deloc, e ceva rău. Însă pe pielea mea, nu știu, devine cremos, devine lactonic, dar în continuare se resimte izul acela de piele întoarsă plus acordul de benzoină, însă nu mai sunt atât de ascuțite, in your face și așa mai departe. Acum am două parfumuri mai versatile, dacă mă pot exprima așa, și voi începe cu varianta celor de la Hadlaj și anume Nuha, care, da, este ceea ce gândeam eu că ar trebui să fie Iara, clasicul Iara, primul Iara, da? Eu nu mai am acest parfum, pentru că nu, culmea, până să se așeze, până să se macereze, matureze, oxideze tot ce doriți dumneavoastră, ne înțelegeam, iar în momentul în care s-a așezat, a devenit ceva rău. Deci ceva rău pe pielea mea. Însă, Nuha celor de la Hadlaj, da, este acea cremă de cocos, dacă mă pot exprima așa, izul acela tropical, da, miroase, nu știu, miroase precum un amurg pe plajă. Nu mă întrebați de unde și până unde, că nu are izul acela de briza mării, nu are aerul acela sărat, dar pur și simplu mie treaba asta mi-o zugrăvește. Nuha este exact cum spuneam, un cocos cremos, mai are și o parte fructată, cred că are și ceva fin de tot bergamotă, da? Dar, nu știu, îl ador, da? Și e, din nou, genul acela de parfum extrem de versatil, adică nu-ți trebuie nu știu ce eveniment special, nu știu ce ocazie și așa mai departe. Da, suna telefonul, că de ce nu? Rămăsesem la Nuha, despre care vă spuneam că mi se pare acel cocos tropical, vesel, acel beach party, dacă doriți, da? Nu știu, are ceva care mă transpune pe mine în zona aceea. Extrem, extrem de versatil, foarte versatil. Oarecum din aceeași zonă olfactivă este și Nila sau Naila de la Rabiat Prestige și da, reflectă absolut-o, nu știu cum să țin sticla asta. Ei bine, Naila este oarecum din zona lui Nuha, doar că dacă Nuha, stați că acum mi-a venit, dacă Nuha este acea petrecere pe plajă, ei bine, Naila sau Nila de la Rabiat Prestige este acel cocktail non-alcoolic pe care îl servești în acea nucă de cocos, da? La acea petrecere de pe plajă, da? Foarte fain. Foarte, foarte fain. Și totodată, nu știu, Nila, o să-i spun eu, Nila de la Rabiat Prestige este genul de parfum care, cel puțin pe pielea mea, nu știu,
se dezvoltă diferit în funcție de temperatura de afară, adică eu l-am avut și l-am purtat inclusiv toamna și iarna. A mers super bine. Nu știu, pe vreme rece mi-a lăsat senzația de fructat gurmand, da? Pe când culmea, acum fix treaba aceasta mi-o aduce în fața ochilor. O să caut și o să vă inserez pe undeva pe aici. Fix acel cocktail non-alcoolic, multe fructe, o frenezie de fructe, dar pe care îl servești în acea nucă de cocos, da? Există acordul acela de nucă de cocos destul de natural redat. Ca să nu spun chiar foarte natural redat. Da, foarte fain. Din nou, foarte versatil. Adică dacă îți place zona aceasta, Yara Family, dar cu, hai să spun, un 30%, adică 30% din ADN-ul Yara de la Latafa, iar 70% este acel twist propriu, marca Arabiat Prestige, care înseamnă pur și simplu rafinament. Da? E cu totul altceva față de familia Yara, da? Dar are o mică rădăcină acolo. Tot din aceeași colecție și din nou, de fapt este locul întâi din gama aceasta Naila de la Arabiat Prestige, un parfum din nou pe care l-am purtat inclusiv în vreme rece și da, din nou, este o chestie, exact cum v-am spus la Nila, la primul, se dezvoltă diferit în funcție de temperatura de afară. Vorbesc aici despre Nila Suede, da. Dacă vă sperie numele acesta, partea aceasta din nume și anume Suede, da, piele, ei bine, scuzați, dar nu se poate, dacă e vorba de acesta, nu. Am și backup la el, da? Doamne Dumnezeule! Din nou, aș putea spune că este același cocos de nișă, dar nu miroase la fel ca acesta, da? Să ne înțelegem. Dar din nou, este genul acela de altfel de cocos. Și culmea că pe în cutia în care a venit acest parfum, în momentul în care o deschizi, da, este ca o carte, o să caut să vă inserez pe aici clipul cu unboxing, erau notele listate. Ei bine, nici urmă de acord de cocos, adică nici nucă de cocos, nici apă de cocos. Însă aici e cocos. Deci aici e cocos ca bună ziua. Eu simt direct nucă de cocos, da? Nu apă de cocos. Un cocos vanilat cremos, da? Genul acela de, și da, mă uit în partea asta că mai am unul din această categorie, de cocos sexy, dacă doriți, da? Sexy-ul acela, nu știu, cu fin de tot sub ton carnal, da? Are ceva obrăznicuț în el. Ai și ceva cașmir, e ceva care te duce cu gândul fix către materialul acela, da? Fix către cașmir, ceva pufos, ceva învăluitor, dar cu toate acestea nu mi se pare prea mult pentru vară. Dar din nou, nu ziua în amiaza mare. Nu. Seara sau la un eveniment special, de ce nu? Cu siguranță l-aș purta. Și da, vă spuneam să nu vă speriați de numele acesta, Nila Suede, da, piele. Este o piele aici. Dar cum să spun eu, cea mai decentă piele, cea mai fină adiere de piele undeva în fundal. Dar din nou, e genul de parfum per ansamblu, nu îl recomand blind buy. Este un alt fel de cocos. Este cocos pentru oameni mari, dacă doriți. Și da, am spus oameni mari pentru că în opinia mea este total unisex. Cred că m-am entuziasmat și am tras pe nas mai multe parfumuri. Beau un pic de apă pentru că mai avem 2, 4, 5, da? Ultimele 5. Bun. Acum am aici un parfum despre care, dacă nu mă înșel, nu v-am vorbit pe canal, însă îl am de ceva timp.
și a fost un blind buy, dar culmea m-a surprins în cel mai plăcut mod cu putință. Parfumul vine de la casa Atura Lalam, sub brand, sub diviziune Fragrance World și se numește Al Rae, dar cred că mai era ceva. O să vă inserez pe undeva pe aici pentru că mai scrie ceva aici în limba arabă și fata nu știe arabă. Acesta este inspirat din Tamin Blue Heart, dacă zic eu bine, dacă nu vedeți pe undeva pe aici. Da. Din nou, un alt fel de cocos. Dar totuși este oarecum mai ușor de acceptat și de plăcut decât acestea două. Da? Totuși nu este chiar la nivelul acela de extra nișă, dacă doriți. Este un cocos fin de tot condimentat, aș putea spune, da, o adiere de șofran pe undeva pe aici, dar foarte, foarte fină, foarte fin. Da. Ai cocos, nucă de cocos, ca să fiu mai precisă, ai câteva firicele de șofran. Din nou, este genul de aromă total unisex, dar nu știu, nu știu dacă vi se întâmplă sau dacă vi s-a întâmplat până acum să pulverizați un parfum și instant să vă dea o stare de bine, o stare de e soare, e luminos, totul e bine, totul e frumos, da? Nu știu dacă are sens, nu știu dacă sunt eu singura nebună, dar parfumul acesta cam așa funcționează pentru mine. Nu știu, are... Uite, acum dispare treptat izul acela de șofran, da? Se domolește destul de mult. Este și vanilat, este și pudrat, ai și moscul acela pufos, dulceag, dar totodată mi se pare genul acela de aromă fix așa cum v-am spus, da? Luminoasă, nu chiar efervescentă, da? Hai să zic luminos, fin efervescent. Nu este... Nu știu, cel puțin din celelalte parfumuri sau din ce am până în momentul de față sau din ce am testat, e drept, nu am testat nici originalul din care acesta se inspiră, dar trebișoara aceasta este oarecum la nivel de hidden gem, dacă doriți, din tot ceea ce am eu în casă. Exact cum v-am spus, este un alt fel de cocos, dar ușor de plăcut. Dar din nou, nu este cocosul dumneavoastră tipic de designer sau așa mai departe. Este vanilat, este pudrat, este moscat ambrat, dar treaba aceea, adierea aceea fină de șofran îi dă ceva aparte. Și cu toate acestea, chiar dacă spun șofran, nu e genul de parfum care să îți dea vibe de parfum arabesc. Da? Foarte frumos. Foarte frumos, chiar a fost o surpriză mega plăcută pentru mine. Următorul parfum, da, știu, nu este în stoc, însă, din nou, o săptămână, maxim 2 și s-ar putea să vă sperie dauna pe care i-am făcut-o, deoarece, dacă mi-aduc eu bine aminte, nu este de foarte mult timp în căsuța mea. Vorbesc aici despre un parfum de la French Avenue, Veneno Bianco. Și acum, țineți-vă bine, da, recunosc, I'm a sinner. L-am pulverizat inclusiv seara după ce îmi făceam duș. Deci nu știu, parfumul acesta are ceva în el care îți dă dependență. Nu știu, pur și simplu cam asta este reacția mea, da? E ceva care îmi creează dependență. Din nou, este inspirat dintr-un Kilian Sanchis-Gades, îl vedeți pe undeva pe aici. Cocos, flori albe și culmea, are ceva, nu aș putea spune că este fix izul acela de cremă cu factor SPF. Nu pot să spun că 100% sunt acolo. Dar are ceva ce mă duce cu gândul direct către cea mai scumpă plajă privată posibilă. Da?
filmul ăsta mi-l dă. De când l-am testat pentru prima dată până în momentul de față nu s-a schimbat absolut nimic. Nu, tot acolo sunt, mă duce cu gândul către acea boss lady, cum îmi place mie să spun, care este la casa ei din Miami, pe plaja ei privată, da, și pur și simplu stă pe șezlong, admiră apusul soarelui și, nu știu, soarbe din nou ceva dintr-o nucă de cocos. Și are și ceva flori albe în păr, pentru că da, sunt aici flori albe, dar din nou, nu e ceva pe care să pot pune degetul, da? Cel puțin în momentul de față, nu pot pune degetul. S-a mai închegat, dacă doriți, și a devenit ușor mai dulceag față de cum era în momentul în care i-am făcut unboxing și l-am pulverizat pentru prima dată. Este și vanilat fin de tot lactonic, dar dacă spun vanilat fin de tot lactonic, nu mergeți cu gândul către ADN-ul lui Blanche Bette, This Is Her sau așa mai departe. Nu, pur și simplu este o zi de plajă într-o sticlă. Da? O zi de plajă într-o sticlă. Din nou, chiar dacă spun o zi de plajă într-o sticlă, e ceva, hai să zic un 30% ceva ce te poate duce cu gândul către o loțiune cu factor SPF, dar culmea, nu știu, ori datorită florilor albe de aici, nu mă deranjează. Culmea, nu mă deranjează sub tonul acela fiind de tot de loțiune cu factor SPF. Dar, totodată, asta și gata, închei în legătură cu acest parfum, cel puțin eu, în baza gusturilor mele, în baza preferințelor mele, l-aș purta strict în vremea caldă. Nu știu de ce. Adică dacă ar exista parfum semnătură pentru vreme caldă, pe acesta l-aș alege, sincer. Următorul, v-am mai vorbit despre el chiar în ultimul videoclip, dacă mi-aduc eu bine aminte. Vine de la Haifa Perfumes și este CN137 sau reinterpretarea lor pentru Cristal Noir, apa de parfum, primul beci, da? Cel mai sexy cocos, ai și ceva spice aici, da? Ai ceva ghimbir, nu știu, o fină adiere de cardamom e ceva care mie pur și simplu asta îmi dă la nas. Sau acel parfum de femme fatale, pentru că da, nu are iz de make-up sau ceva, da? Nu e în zona budoar. Dar e ceva care mie îmi inspiră putere, încredere în sine și așa mai departe. Știu că mai făcusem eu aici o paralelă, dar nu mai știu la care. Dacă nu mă înșel, la Musamam White Intense, da? Că v-am spus că pentru mine este ca un mix între ADN-ul lui Cristal Noir de la Versace și Gris Charnel. Dacă ar fi, nu știu, dacă ar fi să vi le descriu cum le-aș purta eu sau ce mi inspiră ca să mă înțelegeți mai bine de ce spun femme fatal, pe Musamam White Intense l-aș purta de dimineață până după amiaza, să spunem, iar spre început de seară. Iar seara și noaptea aș pulveriza acest parfum. Mult mai, adică nu știu, acesta este bine făcut, este demn de a fi parfum semnătură, doar că varianta aceasta este mult mai obraznică, adică, nu știu, eu în cel puțin n-aș purta acest parfum când merg la Lidl, dau un exemplu, da? Dar e foarte... ceva santal cremos, ceva flori albe, ceva bujor pe aici, nu știu, pur și simplu îl ador și exact cum v-am spus în videoclipul în care am vorbit despre el, acel haul Haifa Perfumes, da, categoric, am nevoie de o sticlă mare și în momentul în care voi termina sticla mea de Cristal Noir, nu voi cumpăra din nou varianta Versace, ci voi rămâne cu reinterpretarea celor de la Haifa Perfumes. Punct. Da? Este prea bun. Iar am ajuns acum la ultimele două și hai să încep cu mai sunt, de fapt să continui, nu să încep. Cu parfumul pe care îl port eu astăzi, vine tot de la Haifa Perfumes, este al doilea My Little Baby,
Este un parfum creat în colaborare cu CEO Haifa Perfumes, la modul că eu mi-am făcut jumătate din muncă, iar CEO Haifa a făcut cealaltă jumătate și uite așa a apărut Roxy. Da? Acesta este și parfumul pe care eu îl port astăzi și nu că este creația mea, dar este cel mai cremos, tropical, cocos întâlnit cu putință, da? Este pur și simplu cea mai minunată, cea mai magică zi de plajă dintr-o vară. Este roz, aș putea spune eu, nu știu de ce. Este roz, este pufos, este tropical, este fructat, este gurmand și uite că am uitat să aduc uleiul. E drept, nu mi l-am aplicat astăzi, dar în afară de parfum este și varianta ulei parfumat, tot Roxy se numește. La fel, dacă sunteți ca mine iubitoare de uleiuri parfumate sau dacă căutați cele mai wow performanțe, aplicați întotdeauna ca bază sau de ce nu pe lungimea părului uleiuri parfumate. Da? Nu la rădăcina părului, ca să nu vi se îngrașă părul prea repede. Dar dacă le aplicați pe lungimea părului, nu vă afectează părul cu nimic, din contră, miroase super wow și pur și simplu, cel puțin vara, când arde soarele, într-adevăr, atunci este, v-am mai spus eu de fapt în alte videoclipuri, vara este sezonul perfect pentru tot ceea ce înseamnă ulei parfumat sau atar. Implicit, lumina directă a soarelui. Da? Ele pur și simplu așa se activează și doar în razele soarelui, doar în acea căldură, uleiurile au proiecție. Pentru că da, uleiurile pot avea proiecție, dar mă întind prea mult la vorbă. Revenind la Roxy, exact cum v-am spus, Roxy este pur și simplu acea prințesă, regină a plajei. Este fata aceea cu nuca de cocos, în care are din nou un cocktail non-alcoolic, multe fructe pe undeva pe acolo, ceva bergamotă, dar din nou, nu mă credeți pe cuvânt, testați-l dumneavoastră personal la oricare magazin fizic sau insuliță, cum îmi place mie să spun, Haifa Perfumes. Și ultimul, dar nu cel din urmă, și pot spune că, pentru mine, strict în opinia mea, și da, știu, momentan nu este în stoc la Dubai Collection, urmează să revină, da, asta era un ceas, tot așa într-o săptămână, maxim 2 și cu siguranță voi mai comanda o sticlă pentru că, nu știu, are ceva magnetic, dacă doriți, ceva magic acest parfum, cu toate că este conceput, cel puțin din nou, în baza gusturilor mele, în baza preferințelor mele, este parfumul acela făcut strict pentru vară. Cu toate acestea, eu l-am purtat și în vreme rece. Da. Dar nu s-a dezvoltat și nu a strălucit cum o face în momentul de față și ce vreau să subliniez chiar în legătură cu acest parfum este unic, da? Deci m-ați auzit bine, chiar dacă este un parfum Middle Eastern și automat toată lumea face legătura cu parfumurile arabești, sunt clone de alte parfumuri, ei bine, acesta vine de la Paris Corner și este, în continuare, mă repet pentru ultima dată, este unic în tot ceea ce înseamnă acord sau nucă de cocos. Și vorbesc aici despre Coconut Lagoon din colecția Ministry of Gourmand și da, vine în această sticlă pur și simplu superbă, eu o ador. Și ca să înțelegeți mai bine, da? I-am dat de l-am julit și culmea a avut câteva zile, inclusiv soțul meu, în care l-a purtat. Da? Este, nu știu, este vara aceea, plaja aceea oarecum sălbatică. Nu mă întrebați de ce neapărat sălbatică. Dacă Roxy este plaja aceea, este tipa aceea într-o plajă super full de oameni, da, într-o petrecere pe o plajă și așa mai departe, ei bine, Coconut Lagoon este cocosul din acea plajă sălbatică. Nu știu de ce eu îl asociez așa. Are ceva aparte în el.
ai apă de cocos, din nou, cu ceva bucăți de cocos, de nucă de cocos în ea, în acel pahar, ai ceva caramel, ai ceva fructe, ai ceva pepene, da? Și ai pur și simplu izul acela de plajă sălbatică. Deci, din nou, sunt fixată pe plaja aceea sălbatică. Nu pot spune de ce. Ori, nu știu, ori datorită faptului că nu este la fel de girly, flirty, jucăuș precum Roxy, nu știu. Și acesta este fructat. Și acesta are ceva caramel, are ceva dulce în el. Însă, în același timp, are fundalul acela, dacă doriți, acordul acela de briză a mării, nu știu, este foarte aparte. Are, dacă doriți, de fapt strict în legătură cu acest acord marin, l-aș duce un 5% asemănător cu acordul marin din Salty Breeze, da? Din gama Autobiography, tot Paris Corner. Dar mă repet, strict în ceea ce privește acordul acela marin. Nu seamănă Coconut Lagoon cu Salty Breeze. Nu are nicio treabă. Coconut Lagoon, exact cum v-am spus, nu seamănă cu niciun alt parfum cu și despre cocos. Dar este pur și simplu vară, vacanță într-o sticlă, nu știu, nu te saturi de el, are ceva aparte. La capitolul performanțe, din nou, extrem de mulțumită sunt, cel puțin pe pielea mea, din nou, în cantitatea aplicată de mine, deoarece, v-am mai spus eu și în alte videoclipuri, nu poți să-ți aplici două pulverizări, două pufuri și să ai pretenții de siaj sau mai știu eu ce, da, performanțe. Mai ales că e vară și vara parfumurile se evaporă mai repede, dar foarte. Nu am decât cuvinte de laudă. Oricum, toate parfumurile despre care v-am vorbit astăzi, pe toate le iubesc, exact cum v-am spus, la unele sunt la a doua sau a treia sticlă, nici până în momentul de față nu mai știu. La altele am și backup-uri și așa mai departe. Chiar nu am ce să le reproșez. Și din nou, am căutat să selectez, să aleg, să vin în fața dumneavoastră strict cu acele parfumuri în care cocosul este pregnant, dacă doriți. Pentru că mai am parfumuri în care se simte acordul de cocos sau apă de cocos, dar sunt undeva în fundal. Dacă ați reușit să mă suportați o oră, pentru că da, este minutul 57, dar până fac finalul, până fac încheierea, o să se facă o oră. Dacă ați reușit să urmăriți până acum acest lungmetraj, în curând la cinema, o să fac recenzii. Dacă ați reușit să rămâneți până acum alături de mine, să rămână mult. Dacă, nu știu, dacă le aveți, dacă le-ați avut, dacă le-ați testat, lăsați-ne și nouă, și spun nouă pentru că este un lucru valabil inclusiv pentru persoanele care urmăresc experiența mea, vă citesc și experiențele dumneavoastră în secțiunea comentarii. Așa rămânem acel Frag Family, nu numai de pe Facebook, ci ne ajutăm între noi, da? Facem schimb de experiențe, opinii și așa mai departe. Lăsați-mi și mie dacă le aveți din nou sau le-ați avut, lăsați-mi experiențele dumneavoastră în secțiunea comentarii și dacă nu, neapărat acestea, nu știu, veniți cu propriul dumneavoastră top dacă doriți sau propria dumneavoastră selecție. Ce parfum cu cocos iubiți dumneavoastră sau vă place sau îl detestați, de ce nu? Că exact cum v-am spus, sunt anumite parfumuri care împart lumea oarecum în două. Bun, atât pentru videoclipul de astăzi, o să vă las linkurile în bara de descrieri, de asemenea link către contul meu de Instagram, contul meu de TikTok, grupul meu de Facebook Frag Family și, repet pentru ultima dată, astăzi este vineri, până duminică, inclusiv duminică seară, pe dubaicollection.ro, dubaicollection.eu și nu în ultimul rând arabianscent.net, toate produsele, da, pentru că sunt și uleiuri parfumate și body mist-uri și așa mai departe, sunt reduse cu 15%, da?
Iar de duminică seara încolo, da, de luni încolo, codul ROJ25 va aduce un discount de 10% la orice comandă, inclusiv mostre, da? Mai ales, din nou, vi le aduc pentru mine sunt frumoase, chiar foarte frumoase. Pe frumoasele acestea în atenție, nu comandați full size, da? Nu comandați direct sticla fără să testați. Fiecare parfum se dezvoltă diferit, plus că fiecare din noi le percepem diferit. Și gata, tac din gură că deja s-a făcut o oră. Vă mulțumesc din suflet, vă pup, vă îmbrățișez și până data viitoare vă doresc din suflet zile minunate și mega, mega parfumate. V-am pupat! زبان من شرفانه